la mine. Eu l-am matigat și pistol. Eu vine, Eu mă, ieșeam eu vin aici, mă, la voi. Și violez. Ăștia ne violează, mă. Eu e până și ne Hai violează. bă, să-l batem cu tigaia. Băi, dă-mă o armă. Băi, ne violează. Hai cu tigaia, bă, za. Am tigaia, pula. Unde? Aici când urcă pe trec, îl batem vrem, pe stric bă. cu tigaia. Stai, așteaptă-l, așteaptă. Haide, haide, da chiar. Stai, așteaptă. Ce fain,ăi. Vodka am spus tigaia. Îmi duceți numai când vine. Bait-i ăsta, că ne pot auzi. Proșilor, stați cu mine. Stai, stai, stai. Oi, oi, oi. I need a weapon. În I față, need în a blocul weapon. ăsta. Îl văd, îl văd, îl văd. 2 hituri. Îți dau arme bune. Ia, ce de? O să Bă, dar ce e aici lângă noi, ferească ne Dumnezeu. pușează unul. Îl batem cu tigaia. Opa, sus. Ai, poți să vezi că acolo era. Unde? O sărit. Aici, acolo, jos. Vezi că vine. Caracara. Hai, da să campăm. Cam Hai, asta. Băi, dar l-ai luat, mă. Dă-i pe el, mânca la răcanță. Băi, n-am nimic. Vin pe noi, vin pe noi, Yes, vin pe Tommy, noi, ia vin nu. pe noi. Tigaia în mână, hai, dați încoace. Am luat... Dau Hai, rush, dați în pulă. vezi că dau rush. Ce da? Nu, nu, urcați, bă, urcă mai sus, urcă mai sus, eu stau cu tigaia în spatele lor. Când urcă. Da, Bă, mă, dar dai urcă mai chiar, sus. bă. Da, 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 da. Lasă să urce. Au botul. Bă, am tras să-i conving să vină mai sus. Pula, tu ai arme, mă, acolo, Raul. Un pistol. E E, înăuntru. așa, ce? Înăuntru? E aici, e aici, e aici, e aici. E aici. Urcă, urcă, urcă. Hai, hai, cu tigaia, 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 tigaia. Trebuie să dai tigaie. Îi luam pe tăți aici cu tigaia. Yo. De ce? Hai de pula lor. Dica augul, mi-l-au ciordit. Am ciordita, Ugu. Vine, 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 vine. Avem tere afară. Alță. Și pe ăștia la Hai, fel, urcă mai sus. hai, mă. Urcă mai sus, urcă mai sus. Zah, urcă mai sus. Să stai și tu cu tigaia. Făi băi. Tigaia, ui. Eu, pe Dumnezeu. E aici, e aici, e aici. Nu. E aici, e aici, e aici. Îl văd, îl văd. Hai, hai, că mă moară! Ce fain. Te-am omorât eu, bă. Bravo. Vine, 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 alții. Hai sus, urcați. Urcă sus, potcat. Care jos? Bă, stop tigaia să mă apuc la nei. Bă, că e aici. Bă, pătăți-l așa. Ce e aici? Cât să-ți morți aici. Eu, e, bă. Bă, Gata. am prins pe live, mă. Da. E aici, e aici, e aici. E la Zah, e la Zah. Knock, e la mine, knock. Knock, eu, m-am omorât. Hai, mă, și eu am omorât. Păcat de moară și pe ultimul. Moară. Băga mea și picior, bine că i-am perit. Vă moară zona, e gata. Bă, da. Nu, hai, zonă. Eu, de pula mea, cât s-au mor. murit Da, aici. Sar pe jam, Ferească, Potcan. Lasă bunul. viața, sar pe jam. Vă mâncă zona. Asta este. Băi. E pula mea, în perim e zonă, putele Dumnezeu. După cât de-am chinuit perimii, noi e zonă, mă băga mea și pula mea, e trebuie. Bă, ce faină foaia cu tigaia, mă. Să știi că rămâne să-l pe canalul de Twitch. Asta